domnilor ofițeri! Vă felicit cu ocazia aniversării a 20-a a proclamării independenței Republicii Moldova. Bună ziua, domnilor infanteriști! Vă felicit cu ocazia aniversării a 20-a a proclamării independenței Republicii Moldova. Bună ziua, domnilor soldați! Vă felicit cu ocazia aniversării a 20-a a proclamării independenței Republicii Moldova. Bună ziua, domnilor pacificatori! Vă felicit cu ocazia aniversării a 20-a a proclamării independenței Republicii Moldova. Bună ziua, domnilor parașutiști! Vă felicit cu ocazia aniversării a 20-a a proclamării independenței Republicii Moldova. Bună ziua, domnilor grăniceri! Vă felicit cu ocazia aniversării a 20-a a proclamării independenței Republicii Moldova. Bună ziua, domnilor studenți! Vă felicit cu ocazia aniversării a 20-a a proclamării independenței Republicii Moldova. Pentru onor spre stânga, prezentați ar!
parada militară consacrată aniversării a 20-a a proclamării independenței Republicii Moldova sunt aliniate. Comandantul paradei, general de brigadă Vitalie Stoian. Bună ziua, domnilor cadeți! Vă felicit cu ocazia aniversării a 20-a a proclamării independenței Republicii Moldova. În piața Marii Adunări Naționale își face acum apariția tehnica militară aflată în dotarea unității. La distanță de 2 jolnieri! Formațiunea participanților la război de pe Nistru înainte! Ceilalți la dreapta! Onor spre dreapta! Înainte! Bă! Parada militară este deschisă de comandantul paradei, generalul de brigadă Vitalie Stoian, cavaler al Ordinului Credință Patriei și de grupul Port Drapel, ce duce drapelul de stat al Republicii Moldova, drapelul domnesc și steagul de luptă al lui Ștefan cel Mare. Pe parcursul carierei sale militare, generalul Stoian a condus 2 contingente de geniști în misiunea post-conflict de restabilire a Irakului, a participat la lichidarea ultimelor câmpuri de mine de pe teritoriul țării rămase după războiul de pe Nistru, le-au fost acordate pentru curaj și abnegație. Formațiunea veteranilor este condusă de primul ministru al apărării, generalul de divizie Ion Costaș. Slavă veteranilor forțelor armate! Slavă apărătorilor patriei! Prin fața tribunii trece formațiunea de ofițeri ai Ministerului Apărării, condusă de comandantul forțelor terestre,
participant la luptele pentru integritatea teritorială a Republicii Moldova, cavaler al Ordinului Credință Patriei, generalul de brigadă Igor Cutie. În pas cadențat, formațiunea Brigăzii de Infanterie Motorizată Ștefan cel Mare, creată în baza contingentului care a activat în timpul conflictului armat pe platoul Coșnița. Astăzi această unitate e considerată una dintre cele mai bune structuri ale Armatei Naționale. Brigada este condusă de colonelul Oleg Ciulcov, cavaler al Ordinului Credință Patriei. Prin piața Marii Adunări Naționale trec în pas cadențat militarii batalionului de gardă, condus de către locotenent colonelul Dumitru Mudrenco, decorat cu medalia pentru vitejie. Efectivul acestei unități militare asigură desfășurarea tuturor activităților protocolare de stat. Prin piața Marii Adunări Naționale defilează militarii batalionului 22 de menținere a păcii Căști Albastre, comandat de majorul Roman Ceban. Deși este una dintre cele mai tinere unități ale Armatei Naționale, cadrele militare ale acestui batalion au fost prezente în toate piațele de operații în care Republica Moldova a participat. Printre primii comandanți ai acestei unități e și actualul ministru al apărării, general de brigadă în rezervă, Vitalie Marinuță. Forță și onoare în aer și pe pământ. Acesta este sloganul efectivului batalionului cu destinație specială Fulger al Armatei Naționale, comandat de majorul Radu Burduja. Unitatea este destinată pentru efectuarea acțiunilor de cercetare specială, parașutarea în spatele inamicului și îndeplinirea misiunilor speciale. Prin piața Marii Adunări Naționale, în pas cadențat, militarii frontierii Serviciului Grăniceri al Republicii Moldova, care asigură supravegherea și controlul frontierei de stat. Pentru îndeplinirea cu succes a misiunilor încredințate, curaj și devotament, 25 de militari ai Serviciului Grăniceri au fost decorați cu Ordinul Credință Patriei. În fruntea formațiunii se află locotenent colonelul Oleg Grigoraș, unul dintre cei mai experimentați ofițeri ai Serviciului Grăniceri. Piața Marii Adunări Naționale este străbătută de studenții Academiei de Poliție Ștefan cel Mare. În fruntea formațiunii se află majorul de poliție Ghenadie Moraru. Academia pregătește cadre de ofițeri cu calificare juridică superioară pentru toate subdiviziunile Ministerului Afacerilor Interne. În pas cadențat, formațiunea Liceului de Cadeți Sfântul Gheorghe din cadrul Academiei de Poliție Ștefan cel Mare. Comandant, locotenent colonelul de poliție Ion Coroi. Programele speciale de studii ale liceului asigură o pregătire teoretică fundamentală și o pregătire, formarea unei culturi generale ample. În pas cadențat, efectivul Brigăzii de Poliție cu destinație specială Fulger. Comandant, cavalerul Ordinului Ștefan cel Mare, colonel de poliție. Următorul grup de tehnică este utilizat de militarii batalionului de geniu Codru, Alexandru cel Bun. Conducătorul orchestrei mixte, șeful Serviciului Orchestral Militar, prim dirijor militar, maestru în arte, colonelul Nicolae Babil.
arată asistență Orchestra Mixtă a Garnizonului Chișinău, a încheiat parada militară consacrată aniversării a 20-a de la proclamarea independenței Republicii Moldova. Залезли. О, на арке стоят. И дуют Бучум. Бучумов, да, или Бучум? Бучум. Вон они играют там. Это здорово, конечно. Они первый раз такое. Вот на площадь подтягивается народ. Сегодня какое число? 27 августа 2011 года. Вон залезли на площадь. А ну-ка сейчас площадь все покажу. Вот отсюда. Ну не всю, но площадь такую. Народ собирается сейчас ровно 11 часов. После парада все это. Вот. Участники парада, видно, идут.